harul Sfintei Liturghii, de învățătura Domnului Iisus Hristos și de minunile pe care le săvârșește. De câte ori participăm la Sfânta Liturghie și ascultăm Sfânta Evanghelie, învățăm întremăritori creștini cum să ajungem la Dumnezeu. Cum să-L cunoaștem pe Dumnezeu. Toată Evanghelia este insuflată de Duhul Sfânt. Și pentru aceasta, ca fiecare liturghie este rânduită câte o pericopă Evanghelie. Astăzi ne dă o lecție un nord. Un nord din Ierihon ne învață ce este lumina. Paradoxal, tocmai Duhul vorbește despre lumină. Despre lumina lumii. Și iată cum ne dă lecția oricului din Ierihon. Pe când Mântuitorul trecea prin Ierihon, însoțit de Sfinții Apostoli, și de multe persoane de acolo, un om care auzea toate acestea a întrebat ce se întâmplă. Și s-a spus că trece Iisus din Nazaret. Și el a început să strige: Iisuse, Fiul lui David, fie-ți milă de mine. Și striga necontenit, încât cei prezenți au început să-l mustre, să-l certe, să nu mai strige. Mântuitorul însă l-a auzit și l-a chemat și a pus întrebare: ce vrei să-ți fac? Dar părinții creștini, cu siguranță, Mântuitorul știa ce vrea omul acela. Dar i-a pus întrebarea aceasta ca să mărturisească un mare adevăr. Și vom vedea în continuare despre ce adevăr este vorba. Orbul i-a răspuns: să văd. Vroia să vadă și cu ochii trupești. Cu cei spirituali au văzut că el vedea. Și în clipa aceea Mântuitorul săvârșește minunea. Și omul a început să vadă și să urmeze pe Hristos. Și lumea să slăvească pe Mântuitor. Ce lecție ne-a dat corpul acesta? Că Iisus este Cel care poate vindeca. Că Iisus este Fiul lui Dumnezeu, Fiul lui David, așa cum scrie în Sfânta Scriptură. Și din rugăciunea acestui orb și din rugăciunea vameșului care s-a urcat la templu să se roage și spunea: Doamne, milostivi mie păcătosului. Din aceste două rugăciuni prevăditori creștini s-a născut rugăciunea inimii sau rugăciunea minții. Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, milostivi mie păcătosului. Un vameș și un orb au compus rugăciunea inimii, care de măritor creștin este rostită de ispirași neîncetat. Sfântul Grigorie Palaman vorbește despre această rugăciune că atunci cei care o folosesc neîncetat ajung la rugăciunea taborică. Ajung remăritor creștin să strălucească în lumina lui Hristos. Și această rugăciune are două părți. Prima parte, în care se cheamă numele lui Iisus. Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu. Se recunoaște că este Dumnezeu și că este Fiul lui Dumnezeu. Îi se cheamă numele cel mai puternic nume din unități, din lumea spirituală și lumea materială, este numele Iisus. Așa cum spune Sfânta Scriptură, în numele lui Iisus să se plece tot
genunchiul din cer și de sub cer. Sfântul Arhanghel Gabriel, când a venit premăritor creștin la Fecioara Maria și a adus vestea că Fiul lui Dumnezeu se va zămisli din ea, a spus că numele Lui va fi Iisus. La fel s-a întâmplat și cu Ioan Botezătorul. Arhanghelul i-a spus Tatălui, numele va fi Ioan. Iată premăritor creștin, nume hotărât de Dumnezeu. Până la Ioan Botezătorul, trebuie să știm că numele se dădea după rude, după tată, după bunic, după cei din familie. De la Ioan premăritor creștin se face botezul și se dă nume creștinesc, nume spiritual. Ca numele premăritor creștin să fie puternic. Și se face o mare greșeală când părinții își botează copiii folosind nume de actori, de cântăresc de muzică, mai rău de maneliști, fără să se mai gândească la numele Sfinților. Un sfânt premăritor creștin prin viața pe care a adus-o, prin credința lui, prin sfințenia lui, a ajuns ca numele lui să fie scris în cer. Numai când spunem numele Sfântul Nicolae, sau Sfântul Ștefan, sau Sfântul Vasile, sau Sfântul Ioan Gură de Aur, sau Sfântul Ioan Botezătorul, aceste nume rostite de un credincios în timpul rugăciunii, în timpul suferinței, face ca tot cerul să se miște, ca Dumnezeu să deschidă cerul și să asculte rugăciunea omului. De aceea noi chemăm numele Sfinților să ne ajute premăritor creștin. Nu întâmplător avem în fața noastră calendarul, care în acel care îl înalța legem nume cu putere și cu trecere la Dumnezeu. Iar numele lui Iisus, cum spuneam, este cel mai puternic în acest univers. Să chemăm numele Lui și rugăciunea noastră întotdeauna va fi împlinită. Orbul l-a strigat, Iisuse, Fiul lui David. Și Hristos s-a întors. Era mort. Nimeni nu dădea în seamă premăritor creștin. Doar cei care facă niciodată voiau să-și facă milă cu El. Și stătea acolo să cerșească. Nu era un om important. Însă atunci când l-a strigat pe Dumnezeu, Dumnezeu a privit spre El. Și mulțimea era în jur. Și din acea mulțime fiecare avea o problemă lui. Și venise lângă Mântuitorul Iisus Hristos. Însă toți aceștia nu au strigat numele Domnului. Și orbul acesta de lângă drum, cerșetorul acesta, i-a strigat numele în suferința, în durerea. Iată că în suferință Dumnezeu privește foarte repede la om. Și ce trebuie să înțelegem? Că atunci când avem probleme să ne rugăm, să nu cădem în deznădejde, să nu spunem că Dumnezeu nu ne ascultă, nu are grijă de noi, ne-a lăsat în voia acestui univers. Nu, Dumnezeu iată privește. A poruncit Mântuitorul Iisus Hristos să-L aducă la El. Ce vrei de la mine? Și Mântuitorul i-a dat ceea ce a avut. Iar a doua parte din rugăciunea inimii, dacă prima parte spuneam că se cheamă
a doua parte a rugăciunii inimii se solicită milostivirea. Ai milă de mine, Doamne! Milostivie păcătosului, așa cum spunea Vameșul. Vameșul când a spus, fie-ți milă de mine, păcătosul, recunoștea că este un mare păcătos, ca să și multe neleștii, că era un adevărat curgar, care punea biruri peste biruri, și a venit înaintea lui Dumnezeu și a spus, să-ți fie, Doamne, milă de mine, păcătos. Și și-a făcut milă de el. Și solicităm în rugăciunea inimii, pe care Sfinții Părinți ne învață să spunem neîncetat. Ziua și noaptea, când mergem la serviciu, pe stradă, la locul de muncă, să spunem această rugăciune. Dragii măritori creștini, rugăciunea nu este altceva decât vorbirea Omului cu Dumnezeu. Omul a dialogat cu Dumnezeu și Dumnezeu i-a arătat vedere. În zilele noastre, însă foarte mulți bântuie după multe nebunii, după yoga, după budism și așa mai departe. Vor să cunoască ceva, dar se îndepărtează întrebăritor creștini de adevărata rugăciune. Karma yoga, fericirea. Ori Dumnezeu răspunde nu în fericirea omului, omul nici nu caută Dumnezeu în fericire. Omul când este fericit, se gândește cum să-și cheltuiască mai bine banii, să petreacă mai mult. Vede fericirea în aceste bunuri materiale, consumă foarte mulți bani. Dar omul ajunge la Dumnezeu în durerea lui, în suferința lui. Rugăciunea în durere, exemplu de astăzi. Rugăciunea în durere este ascultată de Dumnezeu. Pentru asta avem încercări, preoților creștini. În fiecare zi avem probleme, avem necazuri, avem suferințe. Că în durere rămânem mult mai aproape de Dumnezeu. Pur și simplu, Dumnezeu se iubește de sufletul nostru și nu ne părăsește. Este prezent lângă noi. Fie că ți este frică, fie că ești bolnav, fie că ai probleme cu copiii și așa mai departe. În aceste suferințe cotidiene, Dumnezeu este lângă noi. Ori puteam să ne lăsăm să ne rugăm, să cerem direct ce probleme avem. Doamne, iată, copilul meu este bolnav. Doamne, iată, eu sunt bolnav. Părinții i-am neputincioși. Iată, nu mai mă descurc cu credite. Iată că am probleme la serviciu. Nu este nimic. Te întreabă, ce vrei? Așa cum l-am întrebat. Ori când am lăsat să ne rugăm. Ce-ar mai trebui să ne rugăm de măritor creștin? Și pentru neamul nostru românesc. Încercat și bătut de atâta vreme. Să ne rugăm pentru luminarea minții celor care au făcut de sfântă acestei țări. Să ne rugăm neîncetat. Văzutele Sfântului Apostol Pavel și neîncetarea rugăciunii este tocmai această rugăciune a inimii. Se spune despre un tânăr premăritor creștin că atunci, prin secolul al IV-lea, când a mers la biserică, preotul a vorbit la Amon tocmai despre rugăciunea inimii. Și a hotărât în timpul aceea să părăsească absolut, să meargă în pustiu și să se roage. De la biserică, după ce a plecat în pustiu. Și s-a rugat, a spus rugăciunea inimii, a mai spus rugăciunea Tatălui nostru, a spus crezul. Toată ziua s-a rugat și a spus rugăciunea pe care le știe el. Însă a venit.
foșcă, trosnică, urletul, animalul, au început să-l sperie, să fie încoșat. Și se ruga și mai tare. Doamne, ai grijă de mine, că mi-e frică. Doamne, dă-mi putere să rezist în acest pustiu. Doamne, întărește-mi inima ca să nu mă întorc la cele lumești. Doamne, ajută-mă să rezist în acest pustiu. Și așa s-a rugat până dimineața. Dimineața avem măritor creștin la presoană. El venind din Alexandria, nu știa să se hrănească în acel deșert. Era frică să intre prin dufișul, să caute și a început să se roage, Doamne, ajută-mă să găsesc și hrană de toate zile. Doamne, nu mă lăsa să mor acest deșert. Și în felul acesta, ziua și noaptea, a trecut 14 ani în pustie. După 14 ani, am întâlnit cu Sfânt. Și îmi întreabă, de când ești pe aici? Și răspunde, după socoteala mea, după 14 ani. Și acest frate numea Sfântul Maxim. De 14 ani. Și cu drepta, m-am rugat de ce? Am spus rugăciunea inimii, ce am știut eu de la părinți crezul, Tatăl nostru, dar să știi, Părinte, m-am învățat să mă rog diavolul. Păi cum așa? În ispitele pe care le puneam zi și noapte în fața mea, nu știam la cine să alerg. Și alergam la Dumnezeu. Și pe El îl chemam. Și la El strigam. Așa de măritor creștin, dacă Dumnezeu are grijă în pustiu de un om care se roagă și de un om care are grijă. Să nu ne lăsăm căsuți în desmălești. Este cea mai puternică armă a diavolului. Să privim totdeauna pe Dumnezeu. Așa cum modul de astăzi privea. Și iată, a văzut lumina lumii. L-a văzut pe Mântuitorul Iisus Hristos. Și un ori ne-a învățat ce să face. Un ori și un an. Să lăudăm spunând, Doamne Iisuse Hristos, milostiv,